Bună tuturor, eu sunt Luca și astăzi facem un episod cu prietenul meu Rareș. Hai să dăm un showdown. Ready, Rareș, dă ready. Ready. Dă ready. Aia mă Hai odată, dă ready, nu sta. Hai mă, dă ready, ce faci acum? Faci mișto? Hai, faci mișto. Ready. Ready, dă ready, Rareș. Rareș. Cât dă mă ready? Ready. Îi dau li. Și mai invit odată. De ce nu? Acum. Inviting. Ready, dă ready, Rareș. Cât dă mă ready? Ready. Dă-mă ready. Așa, ready. Hai pe chestul ăla, hai pe chestul ăla. Ding, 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 dă-mă ready. Hai. Dăm aici un atac frumos. Chestii. Vreau să-l bat pe Poco ăla. Și Piper e foarte ușor de bătut. O să încerc ăsta. Rareș, ce faci? O să așteptăm până reînvie Rareș. Reînvie! Rareș! Reînvie! Așa. Ia, sugă! Am murit pe rugăciuni. Vreau să ne vedem de treabă. Ready? Da, ready! În caz că n-ați văzut, mi-a picat Gale într-un big box-ul ăsta. A picat Gale. Vreau să scrie ceva. Să vedem ce scrie. Am scris sau ceva. Ce nu? Am pierdut de 3 trofee. What? Nu mai țin minte, scrieți voi în comentarii câte trofee am pierdut. Hot zone, nu pun hot zone. Hai să dăm un de hot zone dacă vrem. Da, mă, dă ready. Iar scrie asta. Ce vrei vă să scrie? Ce te scrie acolo? Hai odată. Bip. Bip, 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 bip. Acesta de profilul lui, dacă nu scriați. Ce vrea să scrie? Trimite 1000 de răhați. Cu cine vrei. Cu... Dacă-i dau acum de fapt suggest a brawler. A ce brawler? Brawler. Let's get this party started. Let's go. Shelly. I'm coming. Ia-ți-o pe Shelly. Let's go get him. Așa, Shelly. Shelly.
să nu fie mai greu. No rest for the wicked. You show up, Gale. You show Gale, you silly sausage. A murit. Asta și... Rest for the wicked. E foarte greu să știi, nu vreau să zic. No rest for the wicked. Ah, interesant! What is this button? Down I go. Ce? Da, bă, hai mă să pierdem! Ce facem? Oh, red smirch. Dacă nu. Off I go. Am câștigat! Yes, am câștigat! Și star player! Mr. P is gonna be so happy. Yes! Slow and steady A fost un wins the episod, race. a fost un meci bun! Cam atât acest episod, nu uitați să dați like, pa!